Ce bine e să fii copil, să ai priviri nevinovate, în tot ce faci să fii umil, cu prietenii drăguți, gentil, lipsit orice răutate. Ce bine e să fii copil, să porți în suflet bucuria, să-ți fie cugetul fragil, neîntinat de al unui stil, ce-l poartă în sânul ei tria. Să fii ca el de fericit creștine, cum e copilașul, când știi că și tu ești iubit de un braț de tată ocrotit, oricând te-ar ataca vrăjmașul, la răutate fii ca el, cum el e gata de iertare, iar dacă nu trăiești la fel, în noul strălucit castel, în cer, nu vei primi iertare. El nu e viclean, nici prefăcut, cum deseori maturizarea ascunde sub priviri de lut fățărnicii de necrezut, fără să știe adunarea. Ce bine-i să fii copilaș, cu sentimente naturale, să-i poți iubi și pe vrăjmaș, să fii cu adevărat urmaș, pe-a mântuirii dreaptă cale, să fii ca cel din nou născut, din duh, din apă, din iubire, căci dacă nu, ești fiu pierdut, că n-ai voit și n-ai crezut în Domnul, marea mântuire, căci Dumnezeu e drept și sfânt, iar răsplătirea Lui e mare. La toți acei de pe pământ ce-au ascultat de-a Lui cuvânt, în orice împrejurare, căci tânăr cu adevărat e caracterul înnoit, să-ți fie cugetul curat și simțământul nepătat de Duhul Lumii învechit, să fii ca Abel, nu Cain, ca Iosif, nu ca Absalom, ca și tânărul Beniamin, iubit de tatăl tău divin, să fie adevăratul om, să fie așa ca Samuel în templu, la altar să stai, în rugăciuni ca Daniel, să fii ca Timotei model, exemplu tuturor să dai, să fii ca tânărul voinic, să învingi pe Goliat cel rău, să fii tu fiul cel mai mic, întotdeauna nu-i nimic, căci mare este tatăl tău. Să fii ca și Isaac supus, să urci cu lemnele în spate, căci fiecare avem de dus o cruce la Golgota sus, așa ca întâiul nostru frate. Suror, n-ați vrea să fiți și voi așa ca tinerii Scripturii? Să fiți ca fata de la Ui sau ca Estera în război, luptând cu duhurile urii. Să fiți ca roaba lui Naman, așa ca tânăra miloasă, ca Rut, în zor de zi pe lan, să fiți ca sora lui Laban, doar pentru soțul ei frumoasă. Să fiți ca Marta, gospodină, ca Lidia, ascultătoare, luând uleiul de măsline, să-l așteptăm pe cel ce vine, așa ca cele cinci fecioare. Să fiți Maria în iubire, spărgând al inimii ulcior, pentru Iisus, cerescul mire, dorind mereu a Lui venire, privind spre cer în sus, cu dor. Să fiți ca tânăra aleasă, ca păzitoarea de la vie, să fiți amire lui mireasă, cu haină albă și frumoasă, la nunta cea din veșnicie. Iar dacă nu vei fi așa, ca un copil la răutate, cu niciun chip nu vei intra la nunta ce se va sterma sus în cereștile palate. Fă, Doamne, o cercetare vie, și fă-ne după chipul Tău, destracă-ne de orice mândrie, să fim a Ta împărăție, cu noi să fie Dumnezeu, cuvântul Tău fă-l să pătrundă,
în fiecare pe deplin, prin Duhul Sfânt, cerească unda, ca cei ce aud să și răspundă cu aleluia și amin. Fă să purtăm a ta statură, înțelepciunea ta, Iisus, îmbracă-ne cu a ta statură, cu același zel și armătură, pe calea care tu te-ai dus, să-ți semănăm în toate ție, să fim ai cerului eroi, să fim fântâni cu apă vie, iubirea ta din veșnicie să curgă neîncetat în noi, să avem aceeași țintă față, privirea numai înainte, cum tu ți-ai dat a ta viață și ai biruit a morții ceața, să avem aceleași simțăminte, să fim copiii tăi, Părinte, a tale fiice și ai tăi fii, împodobiți cu haine sfinte, aprinși de flacăra fierbinte, cu râvnă să-ți putem sluji, iar până când vedeam omorul și strălucirea slavei tale, trimite-ne în piept fiorul pe Duhul Sfânt, mângâietorul, lumina de-a noastră.